mijloacele de transport în comun igienizate. Toate autobuzele și tramvaiele sunt curățate din oră în oră cu soluții speciale pentru a combate răspândirea virusului gripal. Măsurile de prevenție au fost luate încă de azi noapte și vor continua până la finalul sezonului rece. Toate mijloacele de transport în comun sunt dezinfectate și igienizate în permanență cu soluții pe bază de alcool și oxigen activ pentru ca virusul gripal să nu se extindă în municipiu. Soluție Rapidus pe bază de alcool. După 30 de secunde poate urca călătorul, nu este nicio problemă. E o măsură de prevenție și sigură și ușor de folosit. Da, da. Asta este cea mai indicată. Deci dacă el vine de 3 ori aici, de 3 ori trebuie să-l fac. 4 ori, de 4 ori. Deci prinde cum îl prindem. Foarte ușor. Pulverizăm, ștergem. Bare suprafețele de contact. Ne protejăm de virus. Exact. De Doamne. Să nu avem probleme. Cam asta e singura... Într-un tramvai cam în cât timp îl curățați? Cam într-un minut, două, maxim, că nu avem timp. Ele trebuie să circule. Deci noi trebuie să ne mișcăm foarte repede. Maxim 2 minute noi trebuie să coborăm. Deci trebuie să... avem viteză. Măsura de prevenție a fost pusă în aplicare după un ordin dat de primarul Iașului Mihai Chirica. În prima fază, igienizarea pe bază de alcool se face pe timpul nopții, imediat ce autobuzele și tramvaiele au ajuns în depou. În timpul zilei se acționează cu o soluție pe bază de oxigen activ. Vom menține acest program de lucru intens până când oficialii din Ministerul Sănătății poate ne vor anunța că acest pericol a scăzut sau a fost îndepărtat. Am achiziționat materialele necesare pentru această operațiune. De aseară și până azi dimineață, peste 116 autobuze, 4 microbuze și 77 de vagoane de tramvai au fost curățate. Igienizarea se face în permanență la capetele de trasee și în depou.